Hei, bună tuturor! Sunt Claudia Niță și bine ați venit sau ați revenit pe canalul meu de YouTube. Tot la cerința voastră m-am gândit să fac o serie cu greșeli frecvente pe care le-am observat în machiaj. Astăzi am să vă arăt care sunt cele mai frecvente greșeli pe care eu le-am observat în machiaj, mai ales de când fac aceste cursuri de automachiaj. De fapt, cu aceste cursuri de automachiaj eu îmi doresc ca să vă învăț să vă machiați corect. Mai ales la fetele la care le place foarte mult să se machieze și în timpul zilei și la evenimente și să-și machieze și prietenele, de ce nu? Dacă tot vă place să vă machiați, dacă tot sunteți pasionate de acest lucru, de ce să nu învățați să faceți corect acest lucru? V-am spus că de când fac aceste cursuri de automachiaj cu fetele, am observat destul de multe greșeli pe care le fac aceste fete, dar cele care au venit la mine am reușit să le aduc pe drumul cel bun. De astăzi, de fapt, încep o serie de videouri în care am să vă spun care sunt cele mai frecvente greșeli pe care eu le văd în make-up, dar în primul rând am să încep cu greșelile de pe față, o să urmeze apoi greșelile la ochi, sprâncene, buze și cam atât. Câte sunt? Față, ochi, sprâncene și buze. 4. Deci o să urmeze în următoarele 4 săptămâni sau ceva de genul ăsta. Dacă voi observați că faceți aceste greșeli, mi-ar plăcea din suflet să vă remediați și să nu le mai faceți. Pentru că, de ce să nu te machiezi corect? De ce să nu te machiezi corect dacă poți? Sunt 100.000 de tutoriale pe YouTube în care poți să înveți să te machiezi corect. Bine, într-adevăr, cel mai bun lucru este atunci când este cineva lângă tine și îți spune, vezi că nu ai pus bine, ai pus prea sus, prea jos, prea mult, prea puțin, presiunea de pe pensulă și așa mai departe, dar pentru cine nu are posibilitatea să meargă la un curs de automachiaj sau poate cineva nu-și dorește, nu vrea, diferite motive, încercați măcar să luați de pe YouTube chestiile bune și să încercați să vă perfecționați. Hai să vedem care parte o facem. Partea dreaptă o facem cum trebuie, că e pe dreapta, iar partea stângă o facem cu greșeli. Pe partea dreaptă eu m-am exfoliat cu acest gel, pentru că toată lumea mă întreabă care este exfoliantul meu preferat. Este acesta de la Estée Lauder. Iar cu acesta, tot de la Estée Lauder, din aceeași gamă cu exfoliantul, este un fel de mască. De fapt este un demachiant, dar se poate folosi și pe post de mască. Acestea două eu le-am folosit înainte pe partea dreaptă. Acum, pe partea dreaptă am să aplic această cremă hidratantă de la Kiehl's. Este de fapt o cremă ultra hidratantă. Am să o aplic doar pe partea dreaptă. Da, eu îmi dau și pe ochi. Pe ochi încă mai am rimel, să știți. Și pe buză o introduc bine de tot crema în piele până nu o mai simt așa alunecoasă, mai ales în zona de sub ochi trebuie să insistați mai mult pentru că zona de sub ochi, pielea de fapt de sub ochi este foarte subțire, iar aici punem cele mai multe produse, fond de ten, anticearcăn, pudră, iluminator în zona aceasta, deci chiar se strâng multe produse în zona de sub ochi, iar pielea este subțire și nu poate să suporte chiar atât de multe. Este important să vă faceți un masaj ușor de la interiorul ochiului înspre exterior și să aduceți așa. Și încă un lucru pe care eu îl fac, piș puțin zona de sub ochi și de pe față pentru ca sângele să circule mult mai bine. Atunci când sângele circulă mai bine, totul revine la viață. Și acest lucru îl fac eu, mai ales aici în zona aceasta. Nu prind chiar de sub ochi, prind chiar de dedesubtul ochiului, mai mult de pomete. Întorc pielea, vedeți? Efectiv se întorc pielea în sus. O prind de aici și pe asta întorc. Și apoi puteți să faceți cu degetele în jurul ochiului. Și încă un truc, atunci când aplicați crema din jurul ochiului, nu trebuie să faceți așa. Crema se aplică așa, cu degetele, ca și cum ați cânta la pian. Am terminat și cu pasul acesta. Acum, după ce am aplicat această cremă de hidratare, așteptăm cam 10 minute, pentru că dacă aplicați fondul de ten acum peste cremă, pielea absorbe crema, că e normal, mai ales dacă este deshidratat,
pielea absorbe tot ce este umed pe față. Dacă acum aplicați fondul de ten, exact la 20 de secunde, un minut după ce ați pus această cremă hidratantă pe față, pielea voastră o să absoarbă și crema și o parte din fondul de ten și atunci o să vă întrebați de ce nu mai aveți fond de ten pe față, pentru că pielea îl absorbe. Și asta ține loc și de primer, dar nu prea. Adică eu nu aș recomanda doar o cremă hidratantă în loc de primer, doar în cazul în care folosiți un BB cream, atunci da. Dar dacă nu, trebuie să aplicați și primer, de aceea trebuie lăsat un pic să își revină, să intre bine în piele și pielea voastră să își ia tot ce îi trebuie din crema hidratantă, iar după 5-10 minute, zic eu, știu că nimeni nu ar vrea să stea 10 minute, dar în acele 10 minute puteți să faceți altceva. Nu știu, să vă aranjați părul, să vă faceți rapid un duș. Nu o să realizez nimic foarte spectaculos pe față, doar vreau să vă spun niște pași de bază foarte importanți pe care trebuie să-i respectați. Am să aplic o bază satinată de la Illamasqua. Este o bază care mie îmi place foarte mult, este ușoară și dă strălucire pielii. Cred că așa se vede cel mai bine. După ce am așteptat acele 10 minute, aplic baza satinată. Am greșit, ăsta e mixerul. Mama lui de mixer. Au ambalajele foarte asemănătoare. Na, vă rog să vă uitați. Sunt identice. Deci, satin primer. Vedeți cum s-a înroșit partea aceasta? Este mai roșie și s-a și încălzit un pic. În schimb, această parte este albă. Aplic baza satinată pe față, pe toată fața. La baza nărilor. Așa arată partea unde am aplicat primerul satinat și așa arată partea pe care nu am aplicat absolut nimic. Haideți să aplicăm fondul de ten tot pe partea dreaptă și apoi să aplicăm fondul de ten și pe partea stângă. Folosesc fondul de ten de la Illamasqua, Skin Base se numește, și am combinat două nuanțe, 6,5 și 3,5. Întotdeauna trebuie să aduceți culoarea feței, trebuie să o aduceți la culoarea gâtului și a decolteului, în mod special a decolteului, pentru că gâtul îl mai puteți păcăli, să zic, adică mai puteți trage un pic de produs în jos. Și atunci așa vă uitați, aplicați fondul de ten pe o porțiune și vă uitați, bate cu gâtul și cu pieptul. Dacă bate, să știți că este bine ales produsul, dar să țineți cont că unele produse pot să oxideze în următoarea jumătate de oră, o oră, două, și atunci se poate, de fapt ce înseamnă asta? Se poate închide la culoare, încă aproape un ton. Și atunci veți avea efectul de mască. Trebuie să știți foarte bine ce fond de ten aplicați pe față, pentru că dacă el oxidează, o să aveți efectul acela de mască. Și acesta oxidează puțin, vedeți diferențele între ele. Eu aplic fondul de ten prima dată, iar apoi blenduiesc totul cu Beauty Blenderul. După ce am aplicat fondul de ten, eu efectiv iau surplusul acela de pe față. Întotdeauna să trageți produsul înspre urechi, înspre firele de păr, dar în așa fel încât să nu vă murdăriți părul, pentru că atunci părul o să fie alb sau, mă rog, fond de ten și nu o să vă placă. Nu uitați niciodată urechile, pentru că sunt foarte importante să nu se înroșească, că se mai înroșesc de la emoții, de la căldură, de la, na, eu știu, tot felul de chestii. Ce vă rămâne pe Beauty Blender, dați pe urechi. Blenduiți bine, bine, bine. Sub ochi nu insist foarte mult pentru că o să vin cu concealerul. Iar acum ce fac? Trag fondul de ten în jos înspre gât. Eu aici la gât am și un defect din naștere, pot să spun așa. Am o pată destul de mare pe care în general îmi place să o acopăr. Dar trag fondul de ten și pe gât și în spatele urechilor, pentru că dacă o să vă prindeți părul, o să se vadă diferența între ele. Și apoi blenduiți bine, bine. Beauty Blenderul trebuie să fie umed, să nu fie niciodată uscat. Dacă folosiți Beauty Blenderul uscat, o să vă absorbă absolut tot fondul de ten și nu o să mai aveți nimic pe față. Deci întotdeauna băgați burețelul sub jetul de apă și apoi îl stoarceți bine, bine, bine să iasă tot surplusul de apă. Ce mai puteți face ca să fie perfect
cum ar trebui să fie el, îl înfășurați într-un șervețel de hârtie și mai strângeți încă o dată în mână în șervețelul acela de hârtie și atunci o să fie perfect umed, cum ar trebui să fie el. Mai pun un pic aici. Aici este o venă albastră pe care toată lumea o are, iar acea venă albastră trebuie acoperită, pentru că se vede urât, ca și cum ai fi vânăt acolo. Am fost odată în oraș și eram eu și soțul meu în mașină, iar la semafor s-a oprit în partea stângă un cuplu. Soțul meu s-a întors capul, s-a uitat înspre ei, mă rog, că fiind la semafor te uiți stânga-dreapta fără să-ți dai seama, iar apoi s-a întors spre mine și m-a întrebat de ce are fata asta tunga asta neagră aici? M-am uitat la ea și am zis, păi pentru că și-a dat cu o nuanță de fond de ten mai închisă. Și am să vă arăt acum despre ce este vorba. Să nu uitați întotdeauna și sub nas să dați cu fond de ten, pentru că toată lumea uită de zona asta de sub nas. Acum să aplicăm fondul de ten și pe partea stângă, unde nu avem exfoliere, hidratare, primer. Și vreau să vă arăt acum ce fac majoritatea fetelor. Din dorința de a fi mai bronzate, pun o nuanță, poate chiar și două de fond de ten mai închisă pe față și am să aplic acest fond de ten, Estée Lauder Double Wear, în nuanța 4N1. Am să aplic pe față. Oh, stați că se aplică cu degetul. Am uitat. Deci, se aplică cu degetul așa. Mai pun un pic ca să fie. Acum o să aplicăm concealerul de la MAC în nuanța NW20. Să vedem dacă este ok sau trebuie să mai îl combinăm un pic cu unul mai închis. Cred că mai trebuie puțin închis. Și atunci ce fac? Iau unul mai închis. Acesta este NW45. Cam așa. Nu știu dacă se vede foarte bine pe cameră, dar cam așa. Aici la nas, pentru că aici în general ne înroșim și trebuie acoperit acest lucru. Și nu intru până sub gene. Merg cu concealerul exact pe linie, pe linia cearcănului și un pic în sus. Apoi am să iau Beauty Blenderul și am să blenduiesc începând de la margini, prin mișcări de tapotare și intru și aici în zona aceasta. Blenduiesc foarte, foarte bine ca să intre bine produsul în piele și chiar dacă poate câteodată nimeriți o nuanță un pic mai deschisă, dar nu cu 3-4 tonuri, în combinație cu fondul de ten pe care deja l-ați aplicat sub ochi, ele se combină și dă nuanța potrivită. Trebuie să fie mai deschis sub ochi ca să pară mai luminos machiajul, dar nu trebuie să fie foarte, foarte deschis la culoare. Ce mai puteți face ca să luminați zona centrală? Mai adăugați un pic de concealer de bărbie, un picuț pe nas, încerc să merg pe jumătatea pe care am voie, și un pic în zona de deasupra sprâncenei. Să introduceți fondul de ten și în sprâncene, să nu rămână deasupra așa și să nu fie băgat în sprâncene, pentru că arată oribil. Din nou mi s-a oprit camera și nu am auzit, pentru că nu face nici măcar un de zgomot. Ok, reiau. Partea asta am făcut conturul și bronzerul, dar mai reiau încă o dată ca să vă spun despre ce este vorba. Am să fac prima dată conturul. Ce înseamnă asta? Înseamnă că, virgulă, conturul feței conține un pic de gri în el. Aceasta este o paletă de contur de la Kat Von D și vedeți că asta este mai deschis, un pic mai închis și mai închis. Produsele astea conțin un picuț de gri în ele, adică nu sunt roșcate. Asta înseamnă că dacă nu sunt roșcate, ele pot fi folosite pe post de contur. Ceea ce este roșcat este bronzerul, care arată așa. Acesta este un bronzer de la MAC, se numește Give Me Sun și vedeți că este mai roșu decât astea de aici, de la Kat Von D, pentru că acesta este un bronzer. Și acum să vă și arăt. Prima dată aplic această culoare
Întotdeauna pornesc de la zona de unde începe urechea și din păr, ca să nu începeți de aici direct, pentru că dacă începeți de aici, o să se vadă diferențe de culoare. Eu am să pun pensula curată pentru că deja am făcut această parte, n-am auzit că s-a oprit camera, dar o să fac cu o pensulă curată. Aplic prima dată aici pensula și cu mișcări circulare vin până aici. De ce? Pentru că aici se termină sprânceana. Nu aveți voie să mergeți mai mult cu conturul fetei decât până unde se termină sprânceana. Conturul nu trebuie să vină în gură, conturul trebuie să aibă direcția spre gură dacă vreți să păreți mai slabă. Dacă nu aveți pomeți, conturul poate să meargă sub pomete și spre nas. Asta este în funcție de cum vă place vouă, nu este greșit nici dacă mergem spre gură, nici dacă mergem spre nas. Mie, în general, pentru mine, îmi place să merg cu conturul cu direcția înspre colțul gurii. Și atunci aplic pe această zonă, sub osul zigomatic, toată lumea are osul ăsta de aici, dacă apăsați sub el o să vedeți că acolo trebuie să puneți produs și aplicați produs până aici unde se termină sprânceana, iar de aici îl pierdeți în piele. După ce ați făcut acest pas, se aplică bronzerul. Bronzerul poate fi așa mai roșcat sau poate să fie, de exemplu, acesta de la Marc Jacobs, care este un bronzer mai neutru. Eu pentru astăzi am să-l folosesc pe acesta de la Marc Jacobs pentru că îmi place foarte mult, că este așa neutru și nu este foarte roșcat. Și am să-l folosesc cu o pensulă de la Kim de Suzana Petre cu numărul FG12. E un pic mai cilindrică, pun în produs, scutur bine pensula pe mână să nu am exces de produs și apoi deasupra, unde în mod normal ne bronzăm și ne atinge soarele, aplicăm bronzerul. Cu mișcări de sus în jos și nu apăsați pe pensulă. Dacă voi apăsați pe pensulă, o să faceți pete. Și nu vreți să aveți pete pe față pentru că vreți să aveți un ten cât mai flawless. Pe partea cealaltă am să vă arăt cum am văzut eu nu de puține ori că se fac fetele. Ok, pe partea cealaltă am să iau un bronzer de la MAC pe care vi l-am mai arătat, acela roșcat. Bag produsul în piele, rotesc de 100.000 de ori. Am produs pe pensulă, nu-l scutur. Din instinct îmi vine să-l scutur. Și îl poziționez așa. În primul rând este greșit. Nu se face așa, nici așa. Trebuie să fiți foarte atente. Nu trebuie să ajungeți mai jos. Trebuie să aveți distanțe egale. Și dacă nu le aveți egale, să le faceți egale. Tocmai asta este ideea conturului și bronzerul nu se folosește niciodată pe post de contur. Niciodată. Deci acesta este un bronzer care se aplică deasupra pometelui puțin și foarte discret, cât să pară că sunteți bronzată. Nu așa. Am să aplic un iluminator. Acesta este de la Illamasqua. Oh my god, se numește. Iluminatorul îl aplic tot cu o pensulică din asta mai mică și mai plată. Iau produs și îl pun în punctul cel mai înalt al pometelui, adică aici este al meu. Și stau puțin pe loc, îmi fixez punctul și apoi blenduiesc bine în piele. Acesta este un iluminator destul de pigmentat. Dacă nu vă place un iluminator așa pigmentat, puteți folosi un highlighter mat. Nu trebuie să fie așa de scripicios cum este acesta, doar că mie așa îmi place. Iluminatorul îl mai puteți pune un pic și pe nas și deasupra sprâncenei, ca să vă dea o luminozitate mai plăcută. Pe bărbie nu pun pentru că mie nu-mi place, îmi pare că sunt transpirat așa pe față și mie nu-mi place să pun acolo. Dacă vă place să puneți, puteți să puneți fără nicio problemă. Și mai pun deasupra buzei. Să facem și partea cealaltă. Luăm o pensulă mai mare pentru că, iarăși, aici este greșeala. Țineți minte un lucru. Pensule mari, zone mari. Pensule mici, zone mici. Pensule mari, produs bine difuzat. Pensule mici, produs care se aplică mult mai intens. Depinde de voi cum vreți să alegeți și să faceți chestia asta. Luăm o pensulă mare, o băgăm în produs, nu scuturăm și punem iluminator ca să se vadă până la nas.
Bun, este greșit să faceți acest lucru și vă rog din suflet să nu mai mergeți cu iluminatorul până în nară. Stați cu iluminatorul în această zonă, mai ales fetele care au probleme cu porii mari. Dacă voi puneți iluminator așa strălucitor pe zonele unde aveți porii mai mari, atunci o să scoateți și mai tare în evidență problema voastră decât să o ascundeți. Dacă aveți pori mari în zona aceasta și ei se extind un pic și încoace, puneți doar un pic de iluminator aici și atât, fără să vă mai extindeți cu el până la nas. Acum urmează să aplic blush-ul. Am să aplic aceste două blush-uri, astea două am să le combin. Sunt de la Makeup Geek, cu aceeași pensulă cu care am aplicat iluminatorul, aplic și bronzerul, deci combin blush-ul, pardon. Combin aceste două culori, scutur excesul de produs și aplic blush-ul, tot bronzer vine să zic, pe mărul pometelui. Zona asta, cea mai înaltă, ca un măr arată, așa, ting, mare. Acela este mărul pometelui. Zâmbiți un pic și aplicați cu mișcarea asta, așa. Între iluminator și bronzer să-l puneți, adică să-l pierdeți între iluminator și bronzer, să nu se vadă diferența, pentru a încălzi zona. Dacă mai simțiți nevoia să puneți, puteți să puneți. Ok, iar acum să vă arăt și în partea stângă. Să iau o bucată bronzer roz pe pensulă și se aplică aici. Am observat că se aplică sub mărul pometelui și nu înțeleg de ce, pentru că în primul rând cred că vedeți și voi diferența. Stați să stau mai dreaptă. Partea aceasta este mai jos, partea asta este mai sus, adică oferă așa un pic de lifting partea dreaptă, partea stângă nu, pentru că produsele nu sunt aplicate în mod corect. Așa arată partea greșită și așa arată partea corectă. Ok, acesta este videoul de astăzi cu greșelile frecvente pe care eu le văd în machiaj și astăzi m-am rezumat doar la 10. N-am vrut să le fac toate în același video pentru că am zis să nu fie prea multe informații deodată, să se acumuleze informațiile treptat și cred că așa este cel mai bine și pentru voi. Să nu faceți greșelile din partea aceasta sau dacă le faceți să încercați să le corectați ca să ajungă ca și în partea aceasta. Aici produsele sunt puse cu măsură, presiunea pe care o pun pe pensulă este foarte, foarte mică, nu apăs pe pensulă, nu fac mișcări circulare, nu fac mișcări tari de du-te vino, toate sunt în sensul creșterii firelor de păr, pentru că dacă dați invers, atunci se încarcă și firul de păr și este de 2 ori mai încărcat tenul, așa dacă mergeți de sus în jos, până în capăt, nu are cum să vă iasă urât. Nu apăsați tare pe pensulă, fiți atente la zona unde puneți produsul, vă uitați de 10 ori la video dacă trebuie ca să le puneți corect. Eu vă mulțumesc foarte mult că v-ați uitat la video, dacă v-a plăcut dați un like și un share ca să vadă și alții sau ca să vadă și prietenele voastre și noi ne vedem data viitoare cu un nou video. Vă pup! Ciao!